Poate ne tragi câteva imagini și nouă cu... M-am făcut niște suportul ăsta. Mergem aproape să vedem de zi. Și pentru că pe dealul alt mai e o mănăstire, pe undeva pe acolo mai e una, acolo mai este una de mai aici. De aici, până pe dealul la cealaltă mănăstire, era făcut un tunel. Pentru asta era mănăstire și cetate, vezi, de... S-au urmat zidurile vechi, nu? Zidurile vechi, exact. Și între timp s-a ales praful, biserica, ce o să vezi, ce vezi la geam, alea mai sunt resturile din veche biserică, restul de rămân, nu știu, cum trebuie să apă suflet de rămân. Deci au mai rămas foarte puțin din ea. Au făcut bisericuța asta între timp, de vreo câțiva ani, după 89, sau cum că sponsorizarea a făcut biserica de la piatră de jos, dacă ai văzut, este monumentală, aia e făcută numai din cărămidă, cu zăpată mult în jos, cărămidă cu zi la de un metru. Traic. E făcută după toate regulile. Dacă intri înăuntru, este monumentală. E mult mai mult decât o biserică simplă. Și aici să mai scris și pentru că ți-am spus undeva pe acolo există o mănăstire de maici, au luat ei hotărârea să aducă... Asta e râul Buzău, nu? Asta e râul ăla, e râul Buzău, ăsta e un râu cu apă sărată, îi zic așa sărățel. Ce fac când ăștia buldozorul de jos? Bine, vezi? Gaur, nu-mi dau seama pentru ce era foarte interesant. Nu au fost... că sunt și tehnologiile astea cum se făceau înainte față de cele de acum diferă mult și că sunt mult mai trainici, așa au fost și diferite... Deci asta am eu scris, am găsit un document. A fost studiere de Nicolae Iorga și cercetată în mănăstirea de la 2016. Acolo unde este adunătura aia de clădiri, este un grup școlar, cu școala generală, cu liceu, cu tot acolo. Da. Casa aia cu roșu și crevetul mare acolo, băgat în saplon, e făcută cu din blocheți luați de la mine în 1997-98. Când pe ce mă oprăm și acela. Toată casa aia, toată vestea, toată măgaua aia, am dat în vreo 2-3 de blochi. Ce nu mai da. Asta este sărățelul ăsta care se varsă în zonă, chiar aici are vărsarea. Da, acolo unde construcția își face un fel și își face pensiune. O groapă, dacă vrea. Ce unde biserica asta acum? Da, și au săpat în jos, este, dacă ai ști cât oțel, beton e băgat acolo, e enorm de mult, înțelegi? Și e monumental făcut. Dacă intră în vezi ce rezonanță are. Sau putea soarele să te... Nu. Sau ce mai mănâncă e șobolani, strânge aripile, se duce racheta exact pe pradă. Da, mulți mai sunt. Ești cu tine. Sunt ziua la cât are acum Ana? Luni face 3 săptămâni. În 3 săptămâni. Pe s-a născut 21 martie la 11 și un sfert. Atunci a dat primul cipat pe planeta Terra. Da, e și găsit în Buzău. Și Manu e ăla care râde de sânge. Așa de aproape. Da. Foarte de A zis aproape. că și-a luat mare și face experimente acum. Nu i-am ieșit în cadre. Am mai început eu de săptămâna trecută, dar O să... Mă duc că am pus cafeaua și cu ea și când ești, Da. când ești afară.
neapărat de aproape, că ies foarte mare de aproape. Știu Las când te dau la TV. numai de la televizor. Nu. Că știu din... Ah. Nu te speriat e. Pisia! Ce? Dar e liniștitate, mă, de ce feritul face gălăgie? Că e cu ochi Făceam oameni. spectacol. E. Dar nici eu nu știam să o schimb, nu știam nimic. Eram pe... Pui place în spital, ce ție îți place în spital? Îmi place. Fie. Vrei așa acasă, acum e liniștită, nu? Am zis, ne-am zis la Racă, dacă nu mă eternează, mă rog pe geam, fac ca soldații. Fac ca soldații mei, știi, când spuneau că se tai. Plânge? Mai bine. Miau, miau. Era asta tare bună, dar acum nu mai de față, știi? Plânge? Mai bine. Miau, miau. Era asta tare bună, dar acum nu mai de față, știi? Așa, așa, măi. Așa. Gata, nu mai plânge. Gata. Așa. Cu mine. Să zic. Gata. Nu. Așa, cu mine. Păi te filmezi așa, mă. Așa. Hai, cu mine. Bravo. Nu. Deci, nu. Ei. Gata. Nu. Ia din asta. Nu-mi place la fata. Păi place. Gata. Nu. Pisicu, da. Pisica. De ce faci așa? Ce faci așa? Pisica. Pisica. Pisi. Nu mă zgâria. Nu mă zgâria. Pisica.